Ok, de salt tuturor, aici pe 10-10. Și astăzi filmăm a doua parte din mapa asta care nu știu cum se cheamă. Bun. Opa, ai un parcurs aici și văd că mi se mișcă blocurile. Nașpa. Deci, încercă să nu stai pe pressure plate-uri. Ba da, e un pressure plate care activează blocurile de gold. Și practic trebuie să faci run parcurs, adică... Tu trebuie când e activat ăla să fugi pe el. Da, dar e cam prea mic semnalul. Oh, am picat. Deci trebuie să nu folosești atât de mult sprint-ul. E foarte greu. Adică nu știu cât stau blocurile. Văd că sunt destul de multe. Eu deja cred că știu. Bă, m-am blocat, adică am ajuns undeva. Bă, dar sunt foarte multe. Trebuie să-l faci imediat. Gata, l-a făcut. Serios? S-a deschis ușa. Mie? Da. Tornada cere vârf. Ți-ai deschis-o ție, de fapt, că e puțin diferit. Da, eu mi-am deschis-o. Încercă să nu mai sprintezi. Hai că fac și pe al doilea. Al doilea nu se mișcă deloc. Stai, așteaptă-mă și pe mine. Bă, nu pot, fără sprint eu nu știu parcurs. Na, încearcă cu sprint. Gata, mi-am deschis și a doua. Nu! Hai că mi-am deschis și a doua, deja pot să termin. Da, e prea mic semnalul. Adică bă, oare dacă stau pe pressure plate-ul meu? Nu merge. Da. Bă, unde a căzut? Tu trebuie să faci, n-am cu ce să te ajut. Of. Marius, poți? Nu știu. Hai că-mi dau game-ul numai ca să mă uit la tine. Deci fii atent cu ce trebuie să faci. Uite, vezi blocul ăsta ai sărit. Aici nu trebuie să dai sprint, că vezi că e săritură așa de un bloc. Se pune înapoi, eu credeam că trebuie să apăs o dată și după aia să fac tot. Dă-te jos, că am înțeles. Vezi? Dă-te jos. Trece înapoi, că am înțeles. Puși. Puși. Hai mă, că mă la tine. Oh. Fă-l. Dă-ți game mode 0 și du-te. Da, fă-l, mă. Vreau să văd. Aha, eu nu știam că astea se pun înapoi. Stai pe că vine să-ți renunț. Stai că vine să-ți renunț. Ce-ai, mă? Ați drănotat. Dă-te înapoi, că am înțeles. Trebuie să apăs doar o dată și după aia. Da, ok. Bă, dar văd că nu ne duce mâncarea. Și al doilea parcurs, știi ce trebuie să faci? Nu se mișcă niciun bloc, deci tu poți constant faci parcursul ăsta. Bine, așa a fost la mine. Da, la tine la fel, că mă uit. Bere, be, până faci tu mă duc să-mi beau un pahar cu apă. Aproape am reușit. Încă 3 sărituri. Sunt ablet la parcursul ăsta cu redstone, circuite. Acest Marius Andronie nu poate să facă și el un parcurs, dar e renumit a fi cel mai mare țăgan din Timișoara. Gata. A reușit și Marius, GG! Haide la următoarea. Uite, ăsta e parcurs, frate, nu prostia aia. LOL. Și stai să vezi că mi-ai și mai mult parcurs. E, dar sper că nu-i cu rest. Urăsc parcursul cu pistoane. Am terminat. Deci, this room you have total control over your partner. I should play to try not to let him draw up the troll face room. Ah! Marius! Știi ce face asta? Nu știu, am găsit niște pressure plate. Nu, deci fii atent ce trebuie să faci. Mor! Bă, de aia, vin în partea asta și ia-ți aer de aici. Ia-ți aer de aici. Uite, că eu îți dau aer. Ai faza, că... Deci, ia vin aici și ia-ți aer. Nu se are niciun aer. Bă, aici. Lol. Și acum trebuie să te duci până în capăt, când mai am acolo ceva. Eu nu știu, au pus toate pressure plate-urile în gale. Îl apăs și pe ăsta. Hai repede! Nu mor.
Andrei Mihai. Ți s-a Andrei Mihai, ce mai tare. Da, și nu înțeleg ce trebuie să fac eu, să apăs pressure plate-urile. Eu am aici un lever. Am dat leverul. Trebuie să apreși pressure plate lângă mine. Aer. Ia aer. Deci tu apasă pressure plate-urile. Te mă jos. Apasă un pressure plate. Ai apăsat? Da. Ține apăsat de el. Uite-l. Așa, l-am apăsat. Altul. Ia niște aer mai întâi. Ia niște aer. Du-te bă jos. Dă-l, apasă-l. Bun, l-am apăsat. Altul. Ia repede niște aer. Nu, hai că merge. Mere? Da. Bun, l-am apăsat și pe ăsta. Dă-mi Niște aer. Ai luat aer. Da. Bun. Și acum următorul. Ăla l-am apăsat. Ăla l-am apăsat. Ultimul. Stai, aer. Gata? Da? Și ultimul? Gata, l-am apăsat. Mi s-au deschis ușile. Bă, aer. Aer. Oh. Stai, nu l-am dat. Urăsc să merg pe sub apă. Ar fi mai dacă s-ar băga în Minecraft, adică ceva de notat mai repede. De fapt există un enchant. Da, s-a băgat acum nu, da, na. Bine, acum ce vrei să faci? Ăsta e, na, așa e. Bun. This room we talk evil you the present for us because Yeah, parcurs cu scări, preferat. green. Stai, deci trebuie să țin minte verde. Ce? Trebuie să țin minte culoarea verde. La mine ce scria? Nu știu. La tine nu cred că scria nimica. La mine mi-au zis mai mult. Da, ție ți-a zis. Ok, parcurs cu scări și la tine? Da. Eu îl răsc. Yay, l-am făcut eu. Aproape și eu. Că n-am căzut. Bun, l-am făcut și mai eu unul. Cu capete. Cu capete. Poate să și capul tău. Nu zic că am apăsat pe lever de 2 ori. Nu, tu. Ăsta e unul dintre creatorii mapei în Redstone, că am citit eu acolo. Ăsta... cap de mov? E ceva cap cu alb și mov? Nu, ăla e practic e managerul ăla, a vrut mapa să facă. La mine e unul care s-a ocupat de restul. Au fost 2 tipi care s-au ocupat de restul. Tu te-ai uitat pe acolo, bine, eu nu m-am uitat că eu trebuia să-mi iau resource pe cu. Eu, în general, nu am resource pe cu. Fuck! Și dacă aveam link-ul, îi dădeam lui. Ai terminat deja? Bă, de ce ai plecat? Dar nu știu. Că am ce să fac. Rămâi acolo. Că m-am dat cu capul de tavan. Stai acolo și așteaptă-mă, că eu te văd că ești la nu știu câți metri distanță. Acolo măcar ce avem nevoie să facem? Room 10, cuid... e în 2. Nu știu ce scrie la tine și nu prea văd că e un zid mare. Ok. Dar măcar ce trebuie să faci acolo? Dar nu fă! Unde sunt cele? Stai să citești traduc după aia. Deci e ceva de genul, eu trebuie să stau pe un pressure plate și tu trebuie să activezi. Testificate se numește. Ok. Testificate. Încerc acum, nu știu, e greu cu capetele. Băi, acum, la parcurul ăla, tu m-ai făcut acum, la parcurul ăsta, sunt foarte praf. LOL. Eu mă distrez cu săgețile, că mai am 3 săgeți. Eu mai am 5-7. Ia uzi-l 49. Of, ciun ăsta. Mă omoară cu zile. La figurat și la propriu. Nu! Ce era să pic în pui mei, că n-am văzut că capul ăla... Lângă! Ce mă? Nu! Stai că eu nu mai am mâncare și mi se duce mâncarea. Oh yeah! Mai am 32 de pui. Nu ți se duce? Ok, deci. Glide to the test phase. On your challenge you will drink constant. Spam testificate and start the game. Tu arunci ceva, arunci un sătean și... Deci, acum apasă pe celălalt.
Ok. Acum apasă altul. Nu. Nu e ăla. Ăsta. Acum apasă celălalt care l-a apăsat înainte. Nu. Ăsta. Acum celălalt care a apăsat înainte. Au, aruncat cu poison. Aruncă damage. Mută-te pe altul. Băi, mută-te pe altul. Altul, nu e ăla. L-a omorât. Bă, ce faci, mă? Nu știu. Bun, ai spawnat săteanul. Apasă pe 1, repede. Nu. Ăla. Altul. Nu. Ăsta. Altul. Nu. Ăsta. Altul. Ăsta, altul, repede. Ultimul. Ăsta, gata. Bun. Deocamdată nu e foarte greu. Try to avoid the obstacle as you run, die. Sunt obstacole când trebuie să fugi. Și Deci faci aici o parcurs și vin obstacole. Nu prea văd de ce obstacole îți, dar... am căzut într-o capcană. LOL, mă dă de la început, n-am văzut ce scria pe sign. Up. You mad, bro. Ce? Bă, tu ai trecut în față, că eu nu știu ce am făcut. Gata. Press the button to go back to start of the room. LOL, ce... Try to ascend the bridge of Stai the... că am apăsat și eu pe buton. Bun, deci... Marius! Bă, tu unde ești? Am apăsat pe buton. Nu cred. Gata. Mie mi s-a deschis o ușă. Da, și acum... Treci. Bun. Remember Intră, this? deci intră. Stai. Hai că stau. Numărul 8. Ok. Hai. Fugi repede! Fugi! Dar pe ce trebuie să apăs? Fugi! Nu, tu în capăt o să-mi zici mie. Fugi! Bun, acum eu. Hai, Nice. conectă. Nu e atât de greu. Ok, aici, eu. Fugi! Bun, și acum eu. E nașpa că dacă pică cine... Ai! Na, hai jos, că și... Na. Bun, eu. Bun, sus. Cred că... Bun. Cred că a făcut chestia asta intenționat în caz că pică... Pic! Du-te! Oh my god. La limite! Deci, Stai cel mai șmecher. Mai facem camera asta și încheiem episodul? Nu, că eu la 20 și acum... Mai e, mă zic eu. Nu știu cât. Rom 13. Și ce ar trebui să facem parcurs? Bă, eu îl fac în YOLO. Acum trebuie să merg. Uite un lever. Stai să fac și Uite eu. un lever. Deci aici ești în apă. Uite un lever. Am respirat. Bun. Gata, am apăsat toate leverele și mi-a deschis ușa. Acum parcur pe copaci, văd. Stai, mă, așteaptă-mă. Hai și tu, că tu trebuie să-ți deschizi leverele singur. Acolo n-am cu ce să te ajut. Bun, eu deja am trecut. Așteptăm și pe Marius. Bă, tu ai acolo mai greu decât la mine. Da, ce greu. Da, na. Rom 14 puzzle. Ai. Asta... Hai să scriu în chat 8 și green. A spus să reținem numărul lui preferat 8 și culoarea green. Poate o să ne ajute la sfârșit. Da... Deci fii atent, mie îmi zice că aici trebuie să pescuiesc, dar n-am cu ce să pescuiesc. Ai cu ce? N-am. Stai, că deschid eu ceva pe un pressure plate. Uite, un bloc de gold acolo. Da, uite. Stai.
mai ține pe ăla. Și aici cred că ia undița. Și îmi zice să arunc un pește, să pun peștele acolo. O undiță! E tot... Ia, aici trebuie să pescuiesc. Cam niște apă. Eu aș putea trișa, adică să arunc o undiță, o săgeată acolo. Dar nu o să o face. Nu, că trebuie să se prăjească. A, acolo mai departe, da. Nu, facem mapa corect. Stai că eu am făcut niște stări aici sus. Fuck you. Pune acolo peștele și aici să stau eu, ok. Ok. Deci, arunci peștele pe aici, îl iau eu și practic, na. Ok, aștept să facă peștele. Între timp, băgăm o reclamă. Marius, ne prezinți tu reclama? Bună ziua, doamnelor și domnilor! Astăzi am cumpărat pui din Game Mode 1 la 3 lei. 3 lei steak-ul. Sfârșit. Hai mă, da, se pune peștele odată, în sfârșit vine și el. Hai, da. Pe maică ta. Mi-a dat un 3-wire hook. Îi pun și ăla. Hello. Nu știam că se poate. Faci, fain noi. Ce să faci cu el? Îl pun aici pe o chestie sus, aici mă pun eu. Mi-a dat un pepper. Da, eu vin aici jos și tu trebuie să-mi dai pepperul mie. Na. Așa, și zice aici throw pepper down here. Au. Ok, l-am aruncat și acum ce? What is my favorite color again? Green. Da, 8. 8. Vezi că Vezi mă, deci green ăla trebuia să-l ții minte. Storyline 2. Boss battle. Bă, și eu n-am armură. Dar nici eu. Here is the request. You have completed the previous part challenge before, and now is the time you to kill my evil twin, the evil last man. So take my reward, get in the kick him. Bun, hai să mergem la boss. N-a primit nimic, hai. Oh my god. Aici. Cookie mi-a dat. Dar nu e real. Stai, mă. Din Minecraft de kill. Eu mi-am dat capul tău jos. Mai mi-au niște Bă, da, eu aici... Oh my god! Bă! Ia-ți o mură din ce? Oh, am înțeles! E creată numai miendă. Vezi că am armură și pentru... Am mâncare și pentru tine. Nu! Băi! E game rule! M-a spawnat aici, nu-i dai. Îi. A, da, cam da. Dai mine! Bă, mie mi s-a... Băi, eu n-am Optifine să văd ce scrie acolo. Bă, dă-ți spawn point aici, că mie mi s-a dat, dar... Mă rog, duceți-vă! Deci, bă, deci tu apără-mă de ăștia, atâta zic, apără-mă că eu mă descurc. Bă, am găsit un truc, pune foc pe aici. Bă, deci eu trebuie... Bă, ascultă-mă, eu trag în ăștia. Tu apără-mă doar. Dar tu că te apă. O, nu mai pitești. Bă, stai puțin. Gata, am dat și piciorul. I-am dat și ăla. Stai puțin, bă. De ce? Gata, Game Mode 2. Eram în Game Mode Survival. Se pare, nu știu de ce. Am murit în chip. Lol, ce tare. Și-a murit bunicul, și-a murit în baie cu o mână pe clanță și o mână pe... Aoleo, câțius! Dar pentru ce ne da free testing, nu înțeleg că nu putem pune. Bă, dacă mai apăra ar fi șmecher! Da, cam te apăr, dar mor și eu, că-s mulți, că vin. Hei! Și sabia... Am înțeles, am înțeles! Ai înțeles acum? Da. Dă tu, că tu ai Optifine-ul. N-am Optifine. N-ai Optifine, credeam că l-ai. Și acum unde îi dau? Nu știu, bă! În mână? Cred, sau în cap. Bă, mai ia! Gata, i-am luat mâna. Peace mode on. L-am bătut, fii atent. Și a murit. Lo. Fii atent, nu cred. Trebuie să merg pe aici. Stai că eu am murit. Bă,
Hai că mai continui, da, mai continui. Uite Minecraft, stai. Bun, deci cam aici cred că e finalul. Skip soon, you pepper... Stai, nu cred că e finalul. Ăsta e capul lui. Storyline 3, na, citește tu. Citește tu. Dar nu-i sfârșitul, mă! Ok, deci cam atât a fost acest episod. Nu uitați de like, comment și subscribe. Bye, bye!